Odată cu inaugurarea tronsoanelor de autostradă, apare provocarea gestionării fluxurilor de trafic în jurul municipiului Buzău. Avem, pe de o parte, direcția deja consacrată Buzău Nord, pe centura Buzăului, giratoriul de la Dedeman, Mărăcineni, Autorola, o direcție care deja generează conflicte de trafic, nu numai cu Valea Slănicului, dar aceste conflicte de trafic vor fi amplificate de apariția încă unui sens giratoriu între Breteaua de la ieșirea pe autostradă și drumul european DN2 E85. În aceste condiții, una din soluțiile care a reieșit din întâlnirea noastră a fost pe cât posibil să gestionăm traficul printr-o nouă direcție, și anume direcția Buzău Sud, pornind de la kilometrul 0 al DN2B, de la Spătaru, prin zona industrială a municipiului Buzău, zona abatorului, Obor, Vadupașii și apoi ieșirea pe autostradă prin giratoriul amenajat deja de către constructor undeva între localitățile Vadupașii și Săgeata pe DG203K. Drept urmare, în perioada următoare, toate instituțiile ce au participat la această întâlnire pe care am avut-o se vor concentra pe eficientizarea acestor două direcții, astfel încât să nu avem conflicte de trafic pe cât posibil. Dacă vinerea anticipăm că va fi ceva mai ușor, pentru că toate virajele vor fi de dreapta, problemele majore vor fi pe întoarcerea din regiunea Moldova către București, unde toate virajele vor fi de stânga și atunci este nevoie de foarte multă resursă umană prezentă în trafic. De aceea avem și angajamentul Poliției Locale Buzău că ne va sprijini în acest demers. De asemenea, în perioada următoare se vor amenaja sensuri giratorii. Nu știm dacă vor rămâne provizorii sau vor rămâne permanente la intersecțiile dintre drumul județean 203G cu drumul european E85 la Primărie la Costești și DN1B la Popasul Merei. Sunt lucrări ample care trebuie făcute pe repede înainte pentru a se putea asigura descărcarea de pe autostradă dacă se dau în circulație primele două loturi ale autostrăzii A7.